În această perioadă, activitatea la Agenția pentru Plăți și Intervenție în Agricultură este una foarte bogată. Se lucrează la finalizarea plăților aferente anului 2017. Reprezentanții APIA doresc să încheie plata acestor drepturi până la finalul lunii în curs. Lucrăm la finalizarea plăților aferente anului 2017. Din cei 23.078 de fermieri au fost plătiți cu banii în cont circa 22.887, deci este un procent de peste 98%. Sperăm ca până la sfârșitul lunii martie, când suntem hotărâți să încheiem plățile pe 2017, să achităm în totalitate. Probleme au fost cu fermierii din zona Mușcerului, aceștia fiind implicați în procesul de teledetecție, însă în perioada următoare își vor primi și ei banii. Fermierii care nu au fost plătiți sunt circa 650 de fermieri din zona Câmpul Lung care au fost implicați în procesul de teledetecție, dar am transmis rapoartele către firma contactoare, după ce le va recita, le va trimite și urgent îi vom plăti și pe acestea. În același timp, APIA a demarat acțiunea de depunere a cererii unice de plată pentru anul în curs, iar directorul Marius Stroiescu atenționează fermierii că trebuie să se prezinte la sediile agenției cu documentele necesare, adeverință cu suprafață de la primărie, cont bancar, identificarea parcelei în baza aplicației online. La fel ca în fiecare an, deci am trimis către toți fermierii județului Argeș, adică 23.078 de fermieri, invitații ca în perioada 1 martie, 15 mai, să se prezinte la cele 9 centre locale fermierii cu terenuri sub 10 hectare și la centrul județean fermierii cu suprafețe de peste 50 de hectare. APIA Argeș este instituția cu cea mai mare rată a absorpției, 91,41%, clasându-se pe primele locuri în țară. Până la această dată au fost aduse în județ peste 37 de milioane de euro.